Imaginați-vă că vă treziți dimineața, vă întoarceți și nu mai recunoașteți persoana care stă lângă dumneavoastră. Vă duceți la baie ca să vă spălați pe dinți și uitați pe drum de ce erați în picioare. De aceea vă duceți până la bucătărie ca să vă faceți un bol cu cereale. Dar, când ajungeți acolo, ați uitat unde ați pus în dimineața anterioară bolul, cerealele, laptele și cum se prepară laptele cu cereale. Imaginați-vă că de fiecare dată când vă uitați în oglindă, nu recunoașteți persoana care se uită înapoi la dumneavoastră. Vi se pare un coșmar? Ei bine, cu aceste probleme se confruntă o persoană cu Alzheimer zi de zi. De ce un joc despre Alzheimer? Noi am vrut să expunem problemele cu care se confruntă bolnavii de această afecțiune zi de zi, într-un mod cât mai interactiv și mai variat. Și totuși, cum a reușit o echipă să realizeze o asemenea idee? Ioana Eșanu este program managerul echipei noastre și s-a concentrat pe deadline-uri și time management. Designerul nostru, Maria Voicu, s-a ocupat de schițele inițiale și de modelare în Blender și a contribuit la storyline. Ioana Gavrilescu este developerul echipei noastre și a venit cu ideea genială de a face un astfel de proiect cu astfel de temă. Testerul nostru, Adrian Vătui, s-a ocupat de codare în Unity, engine-ul pe care l-am folosit, și, bineînțeles, de testare și debugging când a fost nevoie. Unul dintre salesmenii noștri, Matei Saroși, a furnizat vocea doctorului, în vocea lui John, care este protagonistul jocului, și a realizat modelul lui Wendy în Blender. Iar celălalt salesman al echipei noastre, Andrei Grămescu, s-a ocupat de animații în cinema 4D și de codare. Blank este un joc choice-based, prin intermediul căruia jucătorul beneficiază de o perspectivă amplă asupra dificultăților cu care se confruntă o persoană diagnosticată cu Alzheimer. Alzheimer este o problemă la nivel neurologic care evoluează progresiv. Ea se caracterizează printr-o degenerare cerebrală și prin alienarea totală a intelectului. Blank este un joc care urmărește povestea emoționantă a unui american tipic, John Doe, care află că are Alzheimer. Jucătorul explorează amintirile deteriorate ale acestuia, din care observă semnele bolii și luând decizii care influențează cursul poveștii și implicit finalul jocului. Noi am decis să creăm mai multe scene care să surprindă toată viața lui John, în toate etapele ei, de la adolescență până la senilitate, punând accent atât pe afecțiunea sa, cât și pe povestea de dragoste cu soția lui, Wendy, care este conturată încă din prima scenă a jocului. Jucătorul are ocazia de a empatiza cu protagonistul, întrucât îi este alături în toate momentele dificile ale vieții lui și asistă la expunerea gândurilor și a percepțiilor personajului. Un blank este un spațiu ce are ca scop simularea gândurilor și a minții lui John, astfel redând impresia convingătoare a jucătorului că el însuși suferă de Alzheimer. După cum se poate vedea, această boală are un impact social și personal extrem de mare. De aceea noi am încercat să facem o diferență în rândul tinerilor și nu numai, cu privire la informarea acestora despre afecțiune. De asemenea, noi nu am vrut să facem un simplu joc. Noi am vrut să facem o experiență artistică, îmbinând partea pragmatică cu partea emoțională. Astfel, ne-am axat foarte mult pe storyline și pe impresia afectivă pe care Blank o lasă jucătorului. Noi considerăm că Blank are un potențial de dezvoltare ridicat prin update-uri, cu ajutorul superior din partea unor firme de specialitate și sponsori sau fonduri. De asemenea, suntem ferm convinși că putem dezvolta utilitatea jocului, acesta putând deveni un material esențial în introducerea și aprofundarea simptomelor și dificultăților pe care le dezvoltă Alzheimer. Nu în ultimul rând, noi considerăm că obținerea unor acreditări oficiale din partea Alzheimer Europe sau Alzheimer's Association sunt prim pași în valorificarea laturii informative a proiectului. Joacă-l și tu! Vă mulțumim! Vă mulțumim! Mulțumim!